Crăciun împreună. Wow! Împreună? Mă așteptam să întreb din copilărie, nu împreună, asta e grea. Păi când am fost la Poiana Brașov, am fost ieri Crăciun, nu atunci? Da. Da. Am fost împreună la Poiana Brașov, era fix la începutul relației noastre, el cred că a avut un concert sau nu mai țin minte exact. Și atunci mi-a luat un ursuleț mare, era și cu băieții din trupa Maxi. Și a fost foarte drăguț, am fost după la, ne-am dat cu placa, cred că doar eu, tu nu. Nu mai țin minte exact, dar a fost foarte frumos. M-ai pus la cale cadou când... Am complotat cu băieții, da, ea nu știa nimic și eu am complotat cu Lidia și cu băieții, da. Sărbătorile anul ăsta unde vă prind? Faceți așa un periplu la părinți sau îi invitați la voi acasă? Nu. Nu. Respectăm tradiția din fiecare an și mergem, Oana merge la părinții ei, eu merg la părinții mei și ne vedem după. Cânti de anul nou? Da, da. Ca de obicei. Eu o să plec singură în vacanță. Revelionul în fiecare an îl facem separați. Cred că a fost un an în care l-am făcut împreună pentru că ai venit tu cu mine la un concert, nu? Da. Da, da. Sau mai mergeam eu cu el când avea concerte. Dar de ce nu mergi tu cu el de data asta? De ce? Nu știu. Eu foarte mulți ani de Revelion am muncit pentru că am dansat și am avut concerte tot timpul și acum parcă vreau și eu, mai ales că avem vacanță de la serial în perioada aia, vreau și eu să merg undeva unde e cald și uite, anul trecut am plecat cu ai mei înainte și Medvedi a venit după. Și anul ăsta unde pleci? Că ai zis de vacanță. În Cuba, așa sper. Trebuie să mă uit de bilete. Uite, dar el vine mai târziu. Tot așa cu părinții sau cu gașca de prieteni? Nu, de data asta părinții au fost cu sora mea în Dubai și o să merg singură, cred, pentru 2-3 zile. Da. Vă urez de pe acum sărbători fericite. Mulțumim la fel. La fel. Și o să vă rog o urare pentru cititorii noștri. Sigur, da. Dragilor, să aveți sărbători fericite, să fiți cu familia și să vă bucurați și sper să ningă și la voi și la noi. Iubiți mult, iubiți mult, vă pup!